Te-am ascultat, știind că e cu putință, să-mi năimesc un sunet, să mă audă. Și-am îmbătat neliniștea în vene, lăsând ca timpul să se apropie de mine. Dar iarăși înainte mi-a luat-o. Gândindu-se frenetic în tăcere, de-a înaintat spre tine neoprită, pe sub pământ, zăpezi și rădăcine, și-a explodat în râse de cascadă, sunând înalt, lucind multicoloră. Și florile din câmp și le-a adus ea toate și-a scos furnicile să umble prin înghere. Grăbire, logaritmic măsurată, prea înștiinciată și ai sânge rece, pui sentimentul să se odihnească și lași răspunderea pe liniștea de sine. Albastră, aș cânta doar limba noastră. Dacă aș fi o pasăre liberă, cerul larg l-aș admira. Dacă aș fi o pasăre măiastră, aș sta doar la casa noastră. Dacă aș fi pasăre migratoare, doar gândul ar putea să zboare. Trec pe rând amintirile, iar acum au rămas doar schițele, iar vântul scutură întunecimile, înaripând creațiile. Sunt un artist al propriilor gânduri. Uneori sună logic, alteori mai prostesc. Ajung la situația acelor timpuri când am rămas responsabilă pe al meu univers. Responsabilă de ce am fost și ce vreau să devin. În permanenta prezența a verbului trebuie. Și la sfârșit de bună zi obțin o oboseală cronică ce mă învăluie. Și știu, cunosc prea bine că mâine e o nouă zi. Noi obligațiuni, necesități, proiecte și încerc cu disperare pe toate a le repezi. Însă, într-un final, nimic nu-mi reușește. Chiar uneori îmi pare că nu mai are rost să le abordez pe toate cu multă străduință. De fapt, ceea ce fac nu are niciun cost. Pentru că mulți o iau drept o obișnuință. Însă odată vine acel moment când simt că în mintea mea începe o răscoală. O voce internă îmi zice un forte argument. Ești responsabilă și bravă. Ești unică și specială.